Sper că n-ai să negi existența spiritismului, Serghei Capitonici. Nu o neg, nici nu o pot admite. Auzi, opinie de intelectual. A știința modernă demonstrează cu prisosință posibilitatea comunicării cu spiritele de dincolo. Știi, dumnealui nici nu admite, dar nici nu o neagă. Adică, dumneata, Egor Benedictici, vrei să mă convingi pe mine că spiritul lui Napoleon își lasă el toate treburile pe care le are acolo ca să dea fuga repede încoace, să stea de vorbă cu profesorul de caligrafie Vanche. Să mă ierți, Egor Benedictici, dar mare prost mai ești. Mulțumesc, Serghei Capitonici. Nu mă așteptam la o asemenea expresie din partea unui fiu. Nu te supăra. Uite, ca să te împac, mă duc până la bucătărie să văd ce face trupul curcanului. Că de spiritul lui puțin îmi pasă. Stimați oaspeți, mă iertați. A, și sosit ceaiul. Vă las în compania soției mele. Marfușca, marfușca, arată-mi curcan. Ce miros odorant. Aș mânca întreaga bucătărie și aș lăsa întreaga numai bucătăreața. Glumiți, conașule. Hai, arată-mi curcanul. Da. Poftiți. Ce minune. Ce minune. Un sărut și încă ce sărut. Cu cine te puc, marfușca, a? Cu cine? Îmi pare foarte bine cu Serghei Capitonici, a? Va să zic că dumneata disprețuiești posibilitățile spiritului pentru atracțiile concrete ale trupului, a? Nu o pup deloc! Nu o pup, negabule! Mi-a arătat curcanul și atunci am plescăit de plăcere din limbă. Lasă, nu mai vin de tu ca stravezi la grădinar. Frumoasă pățanie, nemernicul e în stare să umple tot orașul. O să mă facă de râs vizigotul ăsta. Îi vorbește de mine, sigur că da. Uscai sar limba. Și nevasta lui Tarantulov crede totul. Râde, Doamne, râde. Nu pot lăsa lucrurile așa. Trebuie să fac astfel ca toată lumea să nu-l creadă. Am să le povestesc eu tuturor ce s-a întâmplat și până la urmă tot el o să iasă caragiosul, bârfitorul capsec. Chiar acum vin de la bucătărie. M-am dus să văd ce face curcanul. Știu, deși ești cleric, nu disprețuiești curcanul. Dimpotrivă. Tocmai. M-am dus să văd cât de bine e rumenit. Apropo, intrând în bucătărie cu ocazia asta, mi s-a întâmplat o chestie foarte nostimă. Marfușca a scos friptura și de plăcere am plescăit din limbă. Adică, cum faci de obicei. Iar Vanchin, să vezi ce a trăznit prin cap, a spus: vă pupați! Adică eu cu marfășca să mă pup cu bucătăreața. Mai bine te-ai pupat cu un dulău. E pocită, e una alta, se poate. De, fiule, de! Caragiosul! Cine Caragiosul? Vanchin. Intrând în bucătărie, marfășca a scos friptura. Atunci eu, nu-mi faci de obicei, nu-mi faci. El, vă pupați eu cu marfășca. Mai bine te-ai pupa cu un dulău decât cu marfășca.
cine a pupat-o pe Marfa? Nimeni n-a pupat-o, nimeni. Vankin, adică vreau să spun, el intrând în bucătărie, eu făcut bucătărea asta ca să friptura de plăcere, cum faci de obicei. El, te pup cum am nevastă, îi spun, se poate, dobitocule. Mă duc la bucătărie, Vankin intră peste noi, eu tocmai, cum faci de obicei, a, te pup cu Marfă și ca adică tu, Marfă și ca friptura, omor, el, te pup cu Marfă, adică, el cu Marfă și ca cu dulău, cu cel mai mare dulău din lume, deschide friptura, e de un miros odorat, dulău sub masă, te pup, fă-și ca el în fața lui, că se împată, me, înțeleg, adică... Acum n-are decât să le povestesc. Va fi destul să deschide gura și toții vor spune... Ia mai lasă prostiile nătăreule, știm totul. M-ați chemat, domnule director. Uite ce este, Serghei Capitaneci. Trebuie să-ți atrag atenția, este de datoria mea, dar circulă zvonuri că ai fi amantul bucătăresei dumitale, treaba dumitale te privește. Poți să trăiești cu ea, pupo, fă ce vrei, dar te rog, pentru numele lui Dumnezeu, nu te mai afișa cu ea. Te rog! Nu uita că ești profesor și încă profesor de istorie, dar istoria asta dumitale nu-mi place deloc. Dați voi, domnule director... Nu vreau să mai aud niciun cuvânt. Te rog, mie mi-e de ajuns cât știu. De ce nu mănânci? Te gândești la amorezele tale? Ți s-a făcut dor de marfușcă, ai? Toatele știu, barba albastră ce ești. Oamenii cum se cade au avut grijă să-mi deschidă ochii. Barbarule! Așa deci, bine? Ia arătul acestui caligraf nenorocit. Te împușc, vierme! Nu, trage! Ba da! Nu! Ce ai? De ce ai vrut să mă împușc? Fiindcă ești un ticălos! De ce m-ai împroșcat cu noroi în fața întregii lumi? De ce m-ai calomniat? Eu? Dar de unde până unde? Eu... Dar cine a putut umple tot orașul cum ar fi pupat cu Marfă? Să mă bată Dumnezeu, să-mi crape ochii, să mor dacă am scos un singur cuvânt despre dumneata. A furisit să fiu, iadul să mă înghită dacă mint. Atunci cine a putut să le spună? Cine? Să mă împuști și nu pot să-mi dau seama cine... Marfa bucătărească.